până în 89, tot vaccinul era produs în România. Institutul Cantacuzino de la București este renumit pentru elita specialiștilor care au lucrat. Deci absolut, aproape toate, adică absolut, aproape nu vreau să spun așa, marea majoritate a vaccinurilor era produsă în România. Se întâmpla să avem nevoie de mai multe doze de vaccin într-o anumită perioadă. Au fost niște acțiuni, mapping, adică din ușă în ușă să vaccinăm antipolio sau antirujeolic atunci când România, fiind în grupul țărilor care își propuseseră eliminarea poliomielitei, eliminarea rujeolii, atunci era nevoie de o cantitate de vaccin pe care o aduceam din străinătate, dar vaccinarea de rutină era făcută cu vaccin produs la Cantacuzino. Acum, cu excepția vaccinului BCG, deci pentru tuberculoză, care se produce la Cantacuzino și care este polidoză per flacon, și a vaccinului gripal, pe care îl facem în colaborare cu Pasteur Franța, vaccinurile se aduc, sunt de import.